Bine v-am găsit! Sunt Nicoleta Ionescu, fondatoarea platformei media și de evenimente Forever Young Magazine, cu tematica anti-aging, age management, well-being. Am marea plăcere de a continua anul acesta seria 3 anuală de interviuri video Forever Young Magazine cu personalități medicale și profesioniști din domeniu. Și mai mare plăcere am să am în dreapta mea astăzi pe dr. Lorelei Nassar. Zâmbește, este extraordinar de zâmbitoare, sunt un colaborator de ani buni ai revistei Forever Young Magazine. Mai mult decât atât, a fost invitata noastră la prima serie de interviuri video Forever Young Magazine. Rămâneți aproape de noi pentru că vă spune lucruri foarte interesante. În primul rând, este medic stomatolog specializat pe implantologie dentară. Are peste 10.000 de implanturi realizate până în acest moment. Profesează și în România și în afara României. Are clinica de implantologie dentară Lorelei Nassar și, iarăși foarte interesant, facultatea de psihologie. A scris o carte care a devenit bestseller, Be That Person by Getting Transpersonal, și abordează subiecte oarecum atipice în piața din România, vom discuta despre ele, cu conceptul de psychodentistry, mindfulness activism și abordarea holistică a pacientului. Hai să începem cu zona asta de abordare holistică. În primul rând, bine ai venit, Lorelai! Bine te-am găsit, este chiar o bucurie să mă aflu aici și îți mulțumesc din suflet pentru invitație. Cu mare drag, și să știi că eu am emoții, tu nu ai emoții pentru că tu ești ca pe canapă. Eu am emoții pentru că știu că vom aborda subiecte foarte cool și încercăm să le condensăm. În primul rând, hai să vedem pe partea de chirurgie și stomatologie. Cum aduci tu abordarea holistică în stomatologie? Ea se află chiar din logo-ul nostru, deci în logo există aceste cuvinte Come as you are. Ele sunt și la intrarea în clinică și în curând vom face un mural în afara clinicii și se vor vedea de foarte de departe, pentru că eu chiar asta cred. Noi ca medici suntem oarecum datori să primim omul așa cum e, cu toată încărcătura lui psihologică, cu tot bagajul lui emoțional, cu statusul lui fizic, cu tot ceea ce înseamnă. Cuvântul holistic poate să ducă atenția către alte nișe, dar nu este vorba decât de ne raportăm la oameni așa cum sunt ei, ca un întreg, ca o persoană, deci cu absolut tot ce au ei, și de bine și de mai puțin bine. Normal ținem seama de faptul că la stomatolog tot timpul sau majoritatea timpului cineva vine cu durere. Și această durere fizică îl duce către o stare de disconfort în care și expresia emoțională este sau se poate resimți negativ și atunci normal că trebuie să diluim întâi și întâi cu acest factor durere, dar părerea mea este că fără să abordăm emoția, fără să luăm în calcul așa cum este el, cu întregul status fizic, după cum spuneam, cu bolile pe care le are, cu bagajul emoțional, cu tot ceea ce e, nu putem să ducem la o vindecare corectă și completă. Deci noi putem să vindecăm durerea, dar va fi doar un tratament simptomatic și eu personal sunt total împotriva acestor lucruri. Deci mergi pe cauză, în primul rând, întotdeauna, și după aceea pe efect, pe rezolvarea efectului. Îmi place tonul tău chill. Se vede că ai făcut hipnoză, practică hipnoza medicală, asta n-am punctat până acum, și așa te duc un pic să-mi explici foarte scurt ce înseamnă conceptul de psychodentistry. Înseamnă exact această abordare ca un întreg pe care o adresăm pacienților noștri. Sunt foarte multe situații și mulți întreabă de hipnoză medicală. Sunt foarte multe situații în care oamenii se feresc sau amână ajungerea la medicul stomatolog până în ultima secundă din cauza că le e frică. Iar aceste frici sunt cumva circulă în subconștientul colectiv. Desigur, ele sunt generate de multe episoade traumatice pe care unii dintre noi le-au avut în copilărie, cei peste o anumită vârstă care și-au petrecut copilăria în regimul comunist,
unde, eu știu, tratamentele stomatologice, majoritatea lor erau performate fără anestezie, desigur că au suferit niște traumatisme și atunci acestea se duc mai departe în cursul vieții și ne grefează comportamentul de după aceea, dar foarte mulți dintre noi suntem subiecții diverselor prejudecăți care circulă cumva și ascultăm și cădem victimă foarte multor povești, foarte multor exagerări. Iar suma tuturor acestor lucruri este instalarea, eu știu, acestei zone de reticență a fricii. Frica de dentist este un lucru ce poate fi combătut cu realmente destul de mare facilitate. Cum procedezi ca să împiedici instalarea definitivă a acestui lucru? Te apropii din ce în ce mai mult de dentist. Paradoxal. Și atunci, psihodentistry implică exact această apropiere, realizarea etapizată a relației terapeutice. Și relația terapeutică, acest concept se folosește mai curând în psihologie. Abia după ce stabilești o relație cu terapeutul tău, poți să te deschizi, poți să construiești acest spațiu intim. La noi el se întâmplă și în cadrul medicinii stomatologice, chiar cu toată echipa, nu numai cu mine personal. Și construirea acestei relații începe dintr-o simplă discuție, iar dacă pacientul este atât de fricos, este atât de teamă încât nu poate intra chiar în cabinetul stomatologic, deseori discuția se întâmplă în sala de conferințe, în sala de curs sau pe una dintre terase și pur și simplu stăm de vorbă ca doi prieteni. Hai să vedem ce v-a adus în statusul ăsta, ce s-a întâmplat în trecut, cum vedeți evoluția, cum vedeți modul în care vă veți desfășura aceste tratamente stomatologice, cu ce mijloace putem să vă venim în întâmpinare. Și aceste mijloace încep de la complet neinvazive ca și hipnoză medicală, până la mai puțin invazive ca și gaz hilariant, până la și mai adânci, să spunem, sau de impactul mai major ca și sedare intravenoasă. Deci trecem în reviste toate aceste lucruri și încet, încet ne cunoaștem și punând la oaltă aceste povești ajungem la punerea bazei acestei relații terapeutice. Și atunci poate să vină relaxat a doua ședință unde chiar începem să facem o manoperă simplă sau încă nu facem manoperă, dar mai lucrăm la construirea relației de pe scaunul stomatologic sau facem un pic de hipnoză sau dacă nu facem un pic de hipnoză, pentru că și această zonă este culmea culmilor, încărcată de foarte multe prejudecăți și mulți oameni pot să zică eu n-aș vrea să fac hipnoză pentru că dacă mă duc și nu mă mai întorc, unde poți să te duci? Dar chiar dacă trebuie să mărturisesc, nu facem procesul întreg de hipnoză, însă eu absolut întotdeauna folosesc instrumente din hipnoza medicală la absolut toți pacienții și acum este un total disclosure. Da. Eu confirm, eu am scăpat, am fost printre cei care au fost în situația de a avea o teamă atroce de dentist și am reușit să scap fiind pe mâna ei. Deci eu spun că sunt cazul, exemplu elocvent. Și acum spuneai de abordarea de psiholog, care e foarte interesantă. Hai să ne spui totuși și ce înseamnă să fii psiholog transpersonal, pentru că discutăm și de partea de psihologie transpersonală. Mă bucur să am această formare. Psihologia transpersonală este una dintre cele mai recente ramuri ale psihologiei și are o abordare cu totul diferită. Dacă vorbim despre psiholog, majoritatea dintre noi au în minte settingul clasic în care psihologul stă pe un fotoliu, pacientul stă pe alt fotoliu sau psihologul stă pe un fotoliu, pacientul stă culcat pe canapea. Chiar avem în clinică un cabinet psihologic și una dintre domnișoarele care ne-a vizitat zilele trecute zice: aș vrea să văd dacă este și o canapea. Am zis nu este și o canapea, pentru că psihologul cu care noi colaborăm nu lucrează după metoda psihanalitică.
analitică. Deci psihologia, ca multe alte discipline medicale, este împărțită în câteva curente. A fost Freud care a instalat curentul analitic, psihanalitic, iar psihologii care lucrează cu psihanaliză au pacienții culcați pe canapea și după care au fost mulți alții care au instalat alte curente și deci există alte abordări. Există psihologia cognitiv-comportamentală, există multe alte abordări și eu am această formare în psihologie transpersonală. Unii dintre fondatorii psihologiei transpersonale sunt Stanislav Grof, iar dacă n-ați citit până acum dintre cărțile lui, vi le recomand cu cea mai mare căldură, Kim Wilber, și avem marele noroc să ne bucurăm în România de niște oameni fabuloși, ca și doamna profesor Anca Munteanu, care a scris, iar este o enciclopedie vie și a scris o sumă de cărți nemaipomenite. Unele dintre ele sunt foarte lăudate de domnul profesor Dulcan, cred că una este și prefațată de dumnealui. Făcând această formare înveți că există și trebuie să explorezi, sau eu știu, este bine să explorezi multe alte traumatisme, nu numai să te întorci înapoi în copilărie sau în zonele traumatice din viața ta, dar poți să explorezi și trauma perinatală, despre asta a scris Stanislav Grof. Poți să explorezi prin hipnoză și prin regresii și zone ca și alte vieți și poți să faci multe alte lucruri folosind instrumente tradiționale din psihologie, dar și instrumente tradiționale ale culturii noastre, instrumente antice, ca și, eu știu, incantații și multe alte ceaiuri, plante. Deci este o zonă de foarte înalt interes care merge și crește din ce în ce mai mult. Una dintre metode este respirația holotropică, de pildă instaurată de Stan Grof, după care mulți alții au replicat acestea și le folosesc foarte larg. Este foarte bine că ai spus de respirație, pentru că chiar asta vreau acum să te întreb. Ce rol are în healing zona de psihologie transpersonală? Ca toate celelalte curente psihologice, transpersonalul vrea să ducă la vindecare și clar o face. Părerea mea, a mea personală, este însă să nu sărim direct la transpersonal, să rămânem puțin, să plecăm de la personal și să facem această explorare interioară pe care chiar recomand cu mare căldură tuturor să o facă, pentru că dacă înveți să te uiți înăuntru, acolo vei găsi și sursa inspirației și zona de fericire și drive-ul de a merge înainte cu propriile forțe absolut întotdeauna. Și dacă te uiți în interior, vei învăța să nu te mai sprijini în afară, ceea ce nu este greșit. Este ok să primești ajutor din afară, să ceri ajutor din afară, dar este și mai corect, după părerea mea, ca și sursa întregului cine suntem noi să o plasăm în interior și ea să rămână în interior și acolo să căutăm și acolo să hrănim. Deci, transpersonalul se folosește de mijloace foarte interesante care, într-adevăr, duc către vindecare, dar duc în complementaritate cu celelalte ramuri ale psihologiei, după părerea mea. Și nu sunt singura care gândește așa. Profesorul Iure Biacionski, care este unul din marii maestri ai psihologiei transpersonale în acești ani, el tot la fel zice: nu săriți direct la explorarea vieților trecute, pentru că este redundant. Mergeți și investigați-vă, mergeți și uitați-vă înăuntru și vindecați ceea ce aveți din această viață. Pentru că, slavă Domnului, explorăm tot timpul realitatea și ne lovim de foarte multe lucruri și unele pot să fie considerate obstacole, altele pot să fie resimțite ca traume.
altele oportunități și atunci fiecare dintre ele ne marchează. Deci haideți să vindecăm ce avem de vindecat de aici și de acum și după aceea vom merge mai departe. Absolut corect și asta se leagă foarte bine de emoțiile de care povesteai tu mai devreme. Hai să vedem cum se reflectă acest statut psihic, aceste emoții în partea de dantură. Cum impactează dantura starea psihică? Și invers. Și invers, absolut, absolut. Da, eu vorbesc foarte, foarte des în multe circumstanțe și acum avem de ceva vreme lansat o zonă de proactivitate către prevenție dentară, așadar mergem în școli, în licee, mergem la companii și vorbim foarte mult și acționăm foarte mult în această zonă de prevenție dentară. Și unul dintre subiectele care îmi sunt foarte dragi este importanța socială a zâmbetului. Pentru că, știți sau nu, avem, după mai multe clasificări, dar una dintre ele care mi-a plăcut cu deosebire spune că avem 53 de tipuri de zâmbete și este foarte adevărat că negociem din secunda 1, din momentul în care ne naștem, totul este o negociere, în momentul când îi zâmbim mamei sau când vrem ceva, începe deja o negociere. Așadar, fiecare dintre noi este perceput într-un anumit fel după cum zâmbește și o persoană cu un zâmbet armonios așa ca al tău și cu o față deschisă și este percepută în mod automat de către celălalt, de cine ne vede acum, ca și o persoană de succes, o persoană cu siguranță de sine, o persoană optimistă, veselă și care va obține tot ce va dori vreodată. De aceea noi milităm încă o dată și încă o dată să se reabiliteze, să se meargă către reabilitările orale, fie ele simple sau complexe, să-și facă toți oamenii care au nevoie și cei care nu au nevoie să ajungă la un zâmbet armonios, pentru că comunicarea non-verbală este atât de importantă. Știați că prin vorbe, deci conținutul vorbelor reprezintă doar 6% din comunicare, tot restul este comunicare non-verbală. Și nu contează numai poziția, culorile în care ne îmbrăcăm, gestica dar contează absolut tot. Deci zâmbetul este o parte majoră din ceea ce spunem în momentul în care spunem. Deci, asta e impactul social, dar avem și partea de componentă psihică, zona hormonală care influențează dantura, nu? Deci, absolut. Deci aici nu pot să nu gândesc subiectul și din perspectiva menopauzei, da? Pentru că menopauza e un cocktail care impactează automat dantura. Da. Spune-ne, te rog, la ce ne putem aștepta la menopauză ca impact asupra danturii, cum putem preîntâmpina și după caz remedia. Da, ne putem aștepta la orice fel de proces de involuție, nu involuția dinților în sine, dar hormonii afectează direct și nemijlocit gingia. Calitatea dintelui în sine, straturile rămân neschimbate, smalț, dentină și așa. Ce se poate întâmpla însă, și iar revin puțin la întrebarea anterioară, impactul emoțional, în ce mod emoția afectează dinții, în ultimii ani de după pandemie s-a constatat, chiar este cercetare despre acest lucru, creșterea numărului de bruxomani și noi observăm asta în cabinetul dentar prin creșterea suprafețelor dentare care sunt abrazate. Deci bruxomanii, bruxiștii sunt cei care scrâșnesc din dinți și acum oamenii sunt din ce în ce mai grăbiți, mai stresați, scrâșnesc din ce în ce mai mult din dinți și își distrug dinții, deci și nu numai dinții, dar și articulația temporomandibulară. Revenind însă la menopauză și la influența hormonilor care este nemijlocită asupra gingiei și asupra sistemului întreg de susținere a dintelui în maxilare, cu tot cu gingie, cu tot cu ligamentele parodontale, menopauza afectează, schimbările hormonale din menopauza afectează direct acest aparat de susținere a dintelui și se poate declanșa o boală parodontală sau nu,
Ea nu se va declanșa dacă facem prevenție, respectiv dacă menținem această frecvență de vizite la medicul stomatolog o dată la fiecare jumătate de an. Dar dacă nu ne ținem riguros de aceste ritualuri de igienizare și vizitele periodice și tot ceea ce implică, desigur ne vom pomeni cu resorții ale oaselor care susțin dinții, ne vom pomeni cu retracții gingivale, ne vom pomeni cu pungi parodontale, ne vom pomeni în timp chiar cu mobilizări ale dinților. Ne vom pomeni uitându-ne în oglindă într-o bună dimineață că dinții noștri au niște spații pe care nu le aveau înainte. Este uluitor. M-a sunat la telefon o prietenă și zice: vreau să-ți recomand pe cineva, neapărat o bună prietena mea, să vină la tine la consultație. Ce s-a întâmplat? Câți ani are? 40, în jur de ce s-a întâmplat? A observat că are deodată spații între dinți. Și i-am spus fără să clipesc, înseamnă că are o boală parodontală. Stresul accentuează aceste boli parodontale și stresul, bineînțeles, cu toată încărcătura lui negativă de hormoni, are implicații cu totul și cu totul dezastruoase. Iar la menopauză, pe măsură ce anii trec, mecanismele noastre de recuperare sunt din ce în ce mai puțin eficiente, din ce în ce mai reduse. Așadar, tot sistemul orodentar este impactat în mod negativ și trebuie cu atât mai mult să facem aceste măsuri de prevenție. Foarte interesant că ai deschis subiectul parodontozei, pe care tu o definai ca boala secolului, tăcută, periculoasă. Chiar citam recent un studiu cât de mult impactează sistemul cardiovascular acei microbi, bacteriile care se adună în pungi, creează trombi. Este un mit, apropo de mituri, că nu se fac implanturi dacă ai parodontoză. Nu putem să nu întrebăm un specialist implantolog dacă e mit sau nu e mit. Este o realitate care a fost prezentă acum mulți ani de zile. Deci, la începuturile implantologiei, să spunem, cam în perioada când eram studentă, după aceea, într-adevăr, boala parodontală reprezenta o contraindicație. Revenind însă la modul cum ai pus întrebarea și pentru care chiar îți mulțumesc, Nicoleta, ți-ai făcut temele, apreciem! Mulțumesc, ca de obicei aș putea spune. Există un chemotaxis între grupele de microbi care se află în pungile parodontale și e o atracție directă între acești microbi și endocard. Așadar, pacienții care au afectare parodontală și care se confruntă și cu alți factori de risc, riscă, într-adevăr, dacă nu stăpânesc această boală, ca să facă în mod direct endocardită bacteriană. Însă, revenind la întrebarea în sine, dacă boala parodontală reprezintă o contraindicație sau un obstacol pentru implanturi, în acest moment nu mai gândim așa și nici nu mai procedăm așa. Întâi și întâi, desigur, eradicăm boala parodontală pentru că ea se poate vindeca, și prin vindecare nu înțeleg restabilirea statusului anterior niciodată. O boală parodontală, niște dinți afectați cu gingia în recesie, cu osul retras, nu va recrește nici gingia, nici osul, dar el se poate stabiliza, statusul se poate stabiliza astfel încât să nu avanseze și asta înțelegem prin boală vindecată. Este ca și diabetul, îl ținem sub control astfel încât să nu distrugă întregul organism. Deci ținem boala parodontală sub control și putem instala implanturi fără niciun fel de temere de viitor. Desigur, foarte, foarte riguros protocolul de mentenanță. Există pacienți care își imaginează că dacă și-au instalat implanturi și au dinți pe implanturi, nu mai trebuie să facă periaj dentar. Greșit! Deci, și poate să fie de râs,
poate să fie super distractiv, dar am avut întrebări de genul acesta pe scaunul dentar. De ce vreți să vă puneți implanturi având o dentiție relativ bună? De ce vreți să scoateți toți dinții să vă puneți implanturi? Pentru că este plictisitor să te speli pe dinți în fiecare zi. Wow! Surpriză, va trebui să vă spălați dublu. Deci grija e cu atât mai mare. Da, este. În primul rând, pentru că oricât de mult ne vom strădui, niciodată un lucru artificial nu va fi copy-paste același lucru natural. Corpul nostru este construit într-un fel specific, oricât de performante vor fi lucrurile pe care tehnologia ni le aduce, ca și protezele de șold, protezele de genunchi. Și corpul nostru e corpul nostru, el a fost construit într-un fel, implanturile tot așa, ele aduc o ridicare a calității vieții uluitoare. Dar nu poate să fie lucru perfect. Exact, nu poate să substituiască originalul. Și aici o să facem o mică paranteză, pentru că ai punctat subiectul igienei și mie mi-a plăcut foarte mult că tu pui accentul de la prevenție dentară la prevenție mentală. Spui foarte clar, igiena dentară și igiena mentală sunt ambele importante în anti-aging. Hai să vedem, de ce sunt ambele importante în anti-aging? Pentru că boala în sine deteriorează niște mecanisme. Boala în sine, deteriorând aceste mecanisme, duce la degradarea corpului. Există o abordare care mi se pare super interesantă și chiar foarte, foarte pertinentă, care spune: bătrânețea este o boală care poate fi vindecată. Iubesc acest lucru. Deci, clar, da, iubesc acest lucru. Atunci, făcând prevenție, respectiv igienă dentară, igienă corporală, și prin igienă nu înțeleg doar să facem duș o dată sau de 2 ori pe zi sau indiferent. Prin igienă înțeleg mentenanță. Eu în tot timpul m-am raportat la corpul meu și vorbesc despre acest lucru ca și o mașină pe care vreau să o păstrez în stare bună de funcționare. Și să și vede că e păstrată foarte bine. Prin sport, every day. Exact. O oră pe zi îți povesteai, o oră pe zi. Da. Îți povesteam. Acum vin de la bazin, am înnotat afară. Temperatura în interior, la un bazin interior, temperatura apei este 28 de grade. Afară apa avea cam 18 grade. De aceea vorbesc atât de lent. Jur! E bună pentru că nu e de obicei, știi foarte bine, sunt super rapidă în activitate, în reacție, în act și react. Eu așa sunt. La un moment dat, cineva de la social media, de la noi, de la clinică, îmi pusese hashtag turbodoctor, pentru că timpul meu de intervenție, de inserția unui implant, 7 minute, exact. Și confirm. Însă, revenind la igienă corporală, igienă dentară și igienă mentală, eu, expunându-mă la frig, și asta nu este doar practica mea, apă rece din bazin, apă rece, băi cu gheață și așa mai departe. Bine spuneai, da? Exact, da. Pur și simplu mi înarmez corpul cu niște hormone ai stării de bine și fac un declic anumitor mecanisme și îți mărturisesc, ieșind azi dimineață din bazin, eram atât de plină de bucurie. N-aveam niciun motiv în mod special, decât că este o zi minunată. Ba da, desigur, urma să stăm de vorbă, iată! Dar revenind, este o zi normală din viața mea, deci nu s-a întâmplat ceva magic. Însă, această magie noi trebuie să o generăm prin lucrurile pe care le facem. Mi-a plăcut foarte mult că spuneai la un moment dat, domnule, meditația, prin meditație te speli pe creier în fiecare zi. Da. Și asta mi-a rămas așa pe cortex. De ce trebuie să te speli pe creier în fiecare zi? Și asta o să o legăm totuși, te rog, de anti-aging. Da. Pentru că de aici am plecat. Anti-aging înseamnă
eradicarea sau, mă rog, încetinirea acestei boli care este bătrânețea. Ori bătrânețea se instalează în creierul nostru, lăsându-ne invadați de noxe ambientale. Și noxele nu înseamnă numai un șef recalcitrant sau, de pildă la mine acasă, zugravul care lucrează în acest moment și molozul care știu sigur că mă așteaptă după amiază când mă voi reîntoarce. Noxe nu înseamnă numai confruntarea cu nesiguranțe sau cu foarte multe lucruri cu care cu toții ne confruntăm de zi cu zi. Noxele înseamnă și scrolling-ul ăsta rapid pe internet, înseamnă și să ne lăsăm invadați de o mare aceasta de informații hiperdiverse, hiperrapide, care ne pun creierul într-o stare de funcționare de alertă. Această stare de alertă este foarte nocivă pentru creierul nostru. Ea duce la degradarea rapidă, ea duce la niște transformări cu totul, dar în aceste transformări intră în etapa în care suntem noi acum, degradarea rapidă a multor neuroni. Este adevărat, ne bucurăm de neuroplasticitate, știm sigur că alți neuroni se pot dezvolta și se pot conecta între ei și atunci noi arii neuronale și tătătam. Cine face acest lucru? Adică neuroni se pot dezvolta rapid prin procese de învățare. Câți dintre noi învață o nouă limbă străină ca să-și creeze noi neuroni? Și atunci, ca să nu trebuiască să investim în mod și niște bani și un potențial de timp și așa mai departe, eu am instalat acest concept de igienă mentală prin pur și simplu 10 minute zilnic, 10 sau 20 de minute. Eu vorbesc despre meditație pentru că este un instrument al sufletului meu. Dar aceste 10 minute pot să fie rugăciune, absolut, pot să fie contemplare, pot să fie pur și simplu 10 minute în care stau cu mine însă și îmi beau cafeaua, fără telefon, fără să mă uit la ceas, deci fără nimic. Pot să fie 10 minute în care mă uit la ploaie cum curge sau mă uit la o apă sau mă uit la o lumânare, pur și simplu. Îmi fac un detox mental în momentul respectiv. Exact. Și acțiunile acestea mici, ele sunt cumulative. De aceea și spun, poate jumătate de oră poate să pară prea mult zilnic sau 20 de minute, dar 10 minute cu toții putem să ne rupem. 10 minute acum, 10 minute peste mai târziu, ori de câte ori îți permiți un astfel de tempo sau își cere situația să ți impui. Și în aceste 10 minute ce se întâmplă? Noi dăm creierului nostru ocazia să funcționeze cu unde cerebrale alfa, care sunt undele de relaxare, de meditație, sunt undele benefice. Și atunci antrenăm aceste circuite neuronale și în momentul în care vom fi bombardați de realitatea de după aceste 10 minute, creierul nostru va funcționa exact așa cum fac eu acum. Deci va fi conținător, va ști să facă față de pe o altă poziție agresiunilor. Absolut, se va raporta altfel la evenimente. Exact. Aș vrea să ne întoarcem un pic la cartea ta, pentru că se leagă foarte bine de ce discutam acum. Be that person by getting transpersonal. Tu spuneai exact forța este în noi. Și mai spuneai ceva foarte practic. Cele 9 beneficii practice de zi cu zi ale practicării meditației. Specifică-ne-le, te rog. Uite-te, nu știu dacă le țin minte chiar pe toate 9 și nu o să ne încep prin a le număra, dar vreau să-ți povestesc anecdotic că am dat un autograf pe această carte unui CEO al unei mari companii, care, nefiind practicant al meditației și neavând foarte mare încredere în mindfulness și în aceste instrumente, mi-a spus, zice, uite, o voi lua cartea ta, o voi cumpăra, dar doar dacă are vreun business plan înăuntru. Și am zis, da, uite, are un business plan la pagina 126. Și am deschis repede
întâmplător reținuse în numărul paginii în care erau aceste 9 beneficii ale meditației zilnice. Uite-te, zic, acesta este business planul despre care spuneam. Omul a fost foarte fericit, i-am dat autograf, a cumpărat cartea și a plecat mai departe. Așadar, prin practicarea meditației zilnice, nu numai că ne diminuăm starea de stres, 1. Care știm mai devreme că impactează direct, inclusiv dantura, deci 100% tot ce înseamnă îmbătrânire. Da. Deci ne diminuăm stresul zilnic, ceea ce înseamnă direct ne generăm o stare de bine. 2. Putem să ne vindecăm de orice boală, de orice traumatism mult mai repede, pentru că din această sursă de bine, din această zonă de liniște mentală, vine coordonarea către bine a întregului corp. Și o să-ți povestesc, de altminteri tu știi, o să povestesc prietenilor noștri că una dintre premizele cele mai pertinente ale succesului oricărui demers medical este încrederea pe care pacientul o acordă doctorului, și de aceea eu insist atât de mult împreună cu întreaga mea echipă, deci cu toți medicii care sunt la clinică la noi, ca să stabilim această relație terapeutică. Deci întâi suntem împreună, facem echipă cu pacientul, pentru că dacă are încredere în noi, toate merg bine. Exact. Deci vindecarea mult mai rapidă, prelungirea duratei de viață 100%, și nu numai eu vorbesc despre asta și nu numai David Sinclair vorbește despre asta, dar este această cercetare făcută în Harvard, cea mai longevivă cercetare asupra fericirii, sursa fericirii, și acești oameni au peste 80 de ani la activ de cercetare, în care au luat subiecți care erau la vremea respectivă studenți la Harvard și i-au însoțit de-a lungul vieții și au investigat ce îi face fericiți și ce duce la menținerea stării de fericire. Unii dintre ei au evoluat extraordinar. Cred că 2 au devenit șefi de state. Alții au avut cariere mai mult sau mai puțin spectaculoase, alții au devenit foarte bogați, alții au prosperat mai puțin, alții aproape deloc. Însă, iar acești subiecti au fost investigați nu numai prin chestionare, dar și cu analize clinice, cu teste de sănătate periodic de-a lungul întregilor vieți. Concluzia întregului studiu a fost că starea de fericire este dată întotdeauna de armonia și de comunicarea pe care o ai cu cei din jur. Comunicarea cu familia și armonia familială, comunicarea cu prietenii și armonia cu prietenii. Deci starea de fericire este dată de raportarea la ceilalți. Exact. Și atunci, practicând meditația, vom ajunge la această zonă de comunicare și de înțelegere reciprocă, care în mod sigur ne va prelungi viața și o va face mult mai bună și pe a celorlalți. Și mai fericită. Și apropo de fericire și de David Sinclair, știu că îmi spunea în cartea lui de terapia cu ozon. Ei, terapia cu ozon știu că se practică și în stomatologie. Mai mult decât atât, tu o practici. Voi o practicați la clinică. Hai să vedem concret cum ajută terapia cu ozon în stomatologie, pentru ce tip de afecțiuni și ce recomandări ai pentru ea? Practicăm nu numai această terapie cu ozon, dar și injectarea de plasmă. Urma să te întreb. Așa, bine, nu vreau. Rămân la ozon atunci. Te rog. Păi, ce este ozonul decât oxigen la puterea a treia? Oxigen, și el nu poate să facă decât bine. Terapia cu ozon se practică în foarte, foarte multe situații.
în care direct după intervenții chirurgicale folosim ozonul pentru a accelera vindecarea, pentru a accelera reconstrucțiile osoase și integrarea implanturilor, dar totodată se folosește de zi cu zi și la toți pacienții parodontopați. Și vreau să vă povestesc că am inițiat acest protocol prin care toți pacienții noștri cu vârstă mai mare de 40 de ani trec printr-un consult parodontal tocmai pentru că această boală este atât de insidioasă. Deci terapia cu ozon este super, super eficientă în tot ce ține de boală parodontală, stare gingivală afectată, inflamație gingivală și multe alte lucruri. Și ea poate fi fie prin instilare de ozon, fie prin aplicarea unor substanțe care conțin ozon și îl eliberează în țesut. Și vreau să vă povestesc un caz absolut miraculos pe care îl avem acum în tratament. Eu personal mă ocup de această doamnă. Există o leziune foarte temută care se numește osteoradionecroză a maxilarelor. Este pur și simplu, osul este dezgolit și asta se întâmplă la pacienții care au trecut printr-un cancer sau mai multe și au fost tratați cu niște medicamente din grupa bisfosfonaților. Aceste medicamente, vorbind de menopauză, din acest grup de medicamente sunt și Fosamaxul și toate celelalte substanțe care ne ajută împotriva osteopeniei, osteoporozei și pentru a ne menține densitatea osoasă optimă. Dar la pacienții cu cancer și cu metastaze, substanțe mult mai agresive sunt administrate din acest grup de medicamente, sunt administrate intravenos și în zonă mare, în cantitate mare. Dacă acești pacienți fac o extracție dentară simplă, osul riscă și deseori chiar rămâne deschis, denudat și este foarte, foarte dureros. Această afecțiune se numește osteoradionecroză, nu are vindecare. În timpul specializării mele din Israel, acum 25 de ani, abia apăruseră cercetări despre ea și atunci se recomanda camera cu oxigen hiperbar, că tot am pomenit și acesta este un adjuvant nemaipomenit în acest trend anti-aging în care cu toții ne înscriem. N-avem cum altfel, ne dorim să rămânem, eu știu... Forever young. Da, forever young, dar însă eu, pentru și mine... Și ca spirit, și ca trup, Exact. Și ca minte, nu doar ca trup, deci aici ca întreg. Exact, asta vreau să accentuez. Approach-ul holistic, în sensul complet și adevărat al cuvântului. Exact. Și nu putem să nu vorbim într-adevăr de rejuvenarea gingivală, apropo de parodontoză, pe care o faceți cu injecțiile cu PRP. De la ce vârstă o recomanzi și pentru ce tip de afecțiuni? E clar că pentru parodontoză. E clar că după vindecarea de tot felul de proceduri chirurgicale, dar mai bine punctează, tu te rog. Aș zice peste 40, dar nu pot să spun acest lucru pentru că există o formă de parodontoză juvenilă extraordinar de agresivă care se instalează deja în jurul vârstei de 24 de ani. Și această parodontoză juvenilă e super periculoasă. De ce? Ea declanșează niște pungi parodontale în zona molarilor, în zona primei măsele, primului molar și celui de-al doilea. Resorpția osoasă este extraordinar de rapidă, boala este produsă de niște microbi foarte virulenți. Deseori, luptându-ne cu această boală, recurgem și la antibiotice prelungite, deci la antibiotice în sensul per os, adică care se înghit în doză destul de mare pentru o perioadă îndelungată de timp. Și această parodontoză juvenilă, bineînțeles că luptându-ne cu ea putem recurge și chiar recurgem la aceste injectări cu PRP.
Iar ce face PRP-ul în acest context? Face foarte, foarte bine ceea ce face și pentru fețele noastre, și pentru genunchii noștri, și pentru părul nostru, bineînțeles. Exact. O totală rejuvenare. Desigur, ea se va întâmpla după ce am eradicat, am lichidat toți microbii din aceste pungi parodontale. Deci treaba asta se face sau printr-un curetaj cu laser sau printr-un curetaj obișnuit și apoi pe terenul curat venim cu aceste injectări. Ele se fac într-un protocol foarte specific, una pe săptămână, deci se recoltează sânge, el se pune într-un dispozitiv, o centrifugă, se separă elementele celulare de plasmă și plasma este injectată gingival acolo unde este nevoie. Desigur, facem anestezie, intervenția e total nedureroasă. Și vezi cu ochii îmbunătățirile, vezi cu ochii după cum și folosind ozonul, povesteam despre această osteoradionecroză și folosind ozonul am nemaipomenita bucurie să văd o leziune de acest gen închizându-se, deci de la ședință la ședință văd cum epitelizează încă puțin și un crater care era incredibil de căscat acolo și urât și nimeni nu vedea vreo rezolvare. Pacienta respectivă fusese pe la multe spitale și mulți doctori o văzuseră. Iată, noi cu ajutorul ozonului am reușit să o ajutăm și cu ajutorul acestor injectări gingivale cu PRP. Aici vreau să te întreb, pentru că știu că nu numai că ești un medic foarte bun, dar ești și foarte sincer, ai o abordare foarte corectă, foarte transparentă. Dacă ar fi să balansezi beneficiile terapiei cu ozon și ale injectărilor cu PRP, unde ai văzut efectele mai puternice, la ozon sau la PRP? Și cam cât durează la ozon, cât durează la PRP, dacă e să le punem așa în balans? Eu cred că sunt complementare, adică văd că sunt complementare, nu știu dacă și n-aș spune că una se poate înlocui prin cealaltă sau că una este mai bună decât cealaltă. Ozonul acționează prin anumite mecanisme și PRP-ul acționează prin alte mecanisme. Și atunci, deseori, recomand pacienților noștri să facă alternativ aceste baterii, de aceste protocoale și, desigur, rezultatele sunt uluitoare. Chiar sunt foarte bune. Deci le combinați, practic, ca parte a tratamentului. Da. Și tot așa, apropo de approach-ul tău foarte sincer și comparat, noi am avut cândva o discuție în revista Forever Young Magazine pe acest subiect. Există diverse, intrăm aici în zona de estetică dentară, ce să facem? Umplăm și la ambalaj, dar nu doar la fond. Pe zona de ambalaj, între ghilimele, sunt diverse disarmonii, să le spunem, de la natură. Când este cazul să le ascundem cu o fațetă dentară și când este cazul în care nu te ajută fațeta? Nu. Trebuie să folosești frumos un aparat dentar. Tu ești sinceră și spui lucrurilor pe nume. Când mergem pe una, când pe cealaltă? Mergem pe fațete în toate cazurile în care există pigmentația dinților, de pildă în situații în care pacientul nostru de mic copil a primit foarte multe antibiotice sau mama lui când era însărcinată a luat medicamente sau antibiotice sau, eu știu, substanțe de genul acesta, atunci dinții persoanei respective au o pigmentare care nu poate fi înlăturată, este un pigment interior. Și această pigmentare poate să nu fie uniformă, poate să apară ca niște pete pe aici, pe acolo, care cu toate procedurile de albire nu pot fi înlăturate. Și atunci aceasta este o indicație foarte, foarte clară de fațetare. Înghesuirile, incongruențele dentare, n-aș spune că sunt o indicație medicală pentru fațete. Sunt o indicație medicală pentru aparat ortodontic. Și dacă se încăpățânează omul să spună nu vreau aparat, vreau fațetă, poate fațeta în orice situație? Da, fațeta răspunde foarte multor necesități și, din nefericire, în epoca în care trăim noi, eu știu, dezvoltarea tehnologiei atât de accelerată a dus la
o creștere a acestui demanding care știi, deci vreau lucrurile făcute acum, vreau acum și acum. Ce deci aparat dentar să stau nu știu cât timp, exact, cât pot mai simplu să rezolv cu o fațetă dentară. Chiar dacă la fațeta dentară trebuie să vin să tai ca să poți să... Nu întotdeauna, din fericire, tehnologia nu ne aduce numai... Din fericire, tehnologia ne aduce beneficii întâi și după aceea prejudicii. Corect. Și în aceste beneficii pe care tehnologia ne aduce se află și fațetarea fără nevoia de a prepara dintele. Deci fără ca să trebuiască să șlefuim din dinții respectivi, putem aplica niște fațete. Este adevărat, smalțul este ușor afectat pentru că se demineralizează puțintel pentru ca și adezivul respectiv să poată lipi fațeta cum trebuie, dar există fațete fără preparare, se bucură de foarte mare succes. Este foarte adevărat, fațetarea fără preparare se poate resimți, poate fi resimțită de către pacient printr-o ușoară modificare a reliefului, pot să apară ușoare modificări de dicție tranzitorii. Să ținem seama de faptul că o modificare de 1 milimetru în gura noastră este resimțită ca 1 kilometru în afara gurii. Wow! Da. Și atunci aceste fațete fără preparare pot să fie percepute inițial foarte, foarte ciudat. De aceea noi parcurgem mai multe etape la noi la clinică. Se face întâi o previzionare și se face un mock-up, ceea ce înseamnă o simulare a acestor fațete, după care se confecționează fațete de probă. Pur și simplu, hai să vedem cum te simți cu ele, cum mănânci, cum vorbești. Arată identic cu fațetele definitive, dar sunt dintr-un material mult mai permisiv și pot fi înlăturate cu ușurință. În această etapă de probă, pacientul poate să spună dacă își dorește altceva, dacă vrea o ușoară modificare de relief, dacă o ușoară modificare de poziționare, de mărime, de indiferent ce. Deci în această zonă se pot face toate aceste modificări și după aceea pacientul primește sau pacienta primește fațetele definitive, de care întotdeauna este foarte, foarte fericit. E foarte interesant ce spui tu și apropo de noutăți, să-i spunem, de clasica discuție. Ok, aparatul dentar nu-mi place. Mie personal nu-mi place pentru că e vizibil. Mie personal nu-mi place pentru că exact ce spui tu, sunt fan a lucrurilor făcute cât mai repede. Nu să stau nu știu cât timp până când acele își face efectul. Am înțeles că există un aparat dentar mai puțin vizibil, dar care nu se pretează chiar pentru orice pacient. Așa. Cine ar fi pacientul ideal pentru acel aparat dentar mai puțin vizibil? Da. Ca să nu-i spun invizibil. El este aproape invizibil, să știi. Practic, așa, generic, ele așa se și numesc clear liners. Sunt niște seturi de gutiere și gutiera înseamnă acest înveliș transparent al dinților. Deci, practic, pacientul nostru face investigații complete, un set de tomografii maxilar-mandibulă, o analiză completă din punct de vedere dentar, odontal, parodontal și așa mai departe și este elaborat un plan de tratament care include aplicarea acestui tip de aparate. Setul de analize este trimis către laborator, deseori aceste laboratoare sunt în afara țării și de acolo medicul ortodont primește setul de gutiere adaptat specific pacientului nostru. Este foarte adevărat, inițial, acest tip de aparate nu putea îndrepta absolut orice fel de incongruență dentară. Acum însă se spune, foarte mulți specialiști spun că deja este redundantă această percepție pentru că prin dezvoltarea tehnologică realmente cu ajutorul acestor aparate se pot rezolva foarte, foarte, foarte multe, aproape toate situațiile. Desigur, ținem seama de faptul că în multe din aceste disarmonii închiderea dinților este deficitară și această închidere deficitară este dată deseori de dezechilibrul dintre forma și mărimea dinților, forma și mărimea maxilarelor.
Iar cu maxilarele nu prea ne putem juca cu ajutorul acestor aparate. Deci aici ar fi limita, practic. Exact. În cazul în care realmente ocluzia dentară este dată de o dizarmonie între maxilare. Și când efectul este, cam cât ar dura până când ai ajunge la un rezultat, grosomodo, overall, la un rezultat dorit prin aceste fațete dentare, nu fațete, scuzați, clear liners. Exact. Da. Este foarte, foarte individual. Da, s-am spus overall, general, da. Pleacă de la câteva luni până la 2 ani, să zicem. Deci cam într-un an, ca medie, teoretic ai cam avea un rezultat. Începe să se vadă. Depinde realmente de poziționarea dinților. Acum, ce vreau să subliniez este că, ca orice lucru nemaipomenit, ca orice lucru nou, desigur pot să fie și efecte secundare și ele sunt, nu în toate cazurile. De aceea, aplicarea acestor aparate trebuie făcută foarte, foarte riguros de către medicul specialist ortodont. Există în alte țări tendința ca și medicii generaliști, stomatologi generaliști să folosească aceste clear liners, dar eu personal recomand ca ele să fie sub îndrumarea unui medic specialist ortodont. De ce? Pentru că deplasarea rapidă a dinților, dacă punem forțe prea mari pe ei și ei se deplasează, dinții noștri sunt foarte ascultători. Foarte ascultători, atât de ascultători încât chiar și printr-o presiune repetată, manuală sau cineva care are un obicei defectuos să țină creionul între dinți, dinții se pot deplasa. Wow! Da. Deci dinții se deplasează cu relativ multă ușurință, dar sub acțiunea acestor forțe rapide și destul de agresive, ei pot să se apere prin resorpția rădăcinii. Deci putem să avem niște dinți deplasați și aliniați, dar cu rădăcinile resorbite sau osul se poate resorbi. Deci sunt tot timpul... Aici este pericolul de care ziceai tu. Exact. De aceea eu vin și susțin importanța lucrului în echipă, așa cum este la noi în clinică. Fiecare dintre noi, deci suntem 11 medici, fiecare dintre noi își face realmente numai specialitatea. Exclus ca și... Am pacienți care vin și spun, eu vin la tine, dar să-mi faci tu de toate, și lucrările și plombele. Zic că aș greși dacă aș încerca măcar să fac acest lucru, pentru că n-am făcut obturații de 30 de ani, adică nu e că nu mai știu cum se fac, știu cum se fac, dar nu mai știu ce materiale sunt în vogă. Nu sunt up-to-date, exact, pe subiectul respectiv. Exact, sigur că da. În schimb, eu știu chirurgie cel mai bine. La fel, ceilalți colegi ai mei, deci ortodonta poate să nu fi făcut niciodată în viața ei o lucrare protetică, dar chiar știe ortodonție cel mai bine din lume. De aceea, abordarea aceasta multidisciplinară este super, super importantă. Foarte corect ai spus și nu degeaba te-am întrebat mai devreme. Încercam să compilez 2 idei de fațetele dentare. Încercam să văd o durată de viață, efectul pragmatic, întrebarea pragmatică. O durată de viață, grosomodo, din nou, pentru fațetele dentare. Și cât durează, iarăși, grosomodo, rezultatul pentru injecția cu PRP și pentru terapia cu ozon. Deci să vedem așa cam cum ne asigurăm ca timp cu fiecare. Fațetele le putem păstra o viață întreagă dacă facem mentenanță corectă și completă. În ce constă mentenanța? Vizită periodică la fiecare jumătate de an la medicul stomatolog. Deci, clar, și ne putem bucura de ele, desigur, și dacă evităm lucrurile prea dure, dacă nu deschidem niciodată cu dinții diverse lucruri sau nu ne ajutăm cu dinții în diverse alte chestii tari, da. Și care nu se desfac normali cu dinții. Deschis capace de plasticle de bere sau mai știu ce alte chestii. Nu glumesc. Chiar și nu glumesc, de fapt, deci... am fost foarte serioasă. Dar includ în treaba asta cu menajarea fațetelor și și alunele, ca și alune, exact. Și așa mai departe, da. Corect.
Deci fațetele le putem păstra foarte, foarte mulți ani. Ca și implantul, ani. Că și tu spuneai același lucru și de implant, că și implanturile bine făcute și întreținute, apropo de întreținere, trebuie să fie, deci aici e egal, da? Implant, fațetă, exact, dacă ai grijă la mentenanță și dacă nu faci prostii, toată viața. Monitorizare. Pe partea cealaltă, ozonul și pe partea cealaltă, ozonul și PRP-ul trebuiesc reluate la fiecare jumătate de an. Ele nu afectează, nu influențează corpul uman doar pentru un număr de luni. Efectul lor este cumulativ și se duce în timp, deci aduc din nou ambele către această zonă de rejuvenare, pentru că împrospătează mecanismele locale care duc la o stare de sănătate foarte, foarte bună, deci un anti-aging extraordinar. Recomandăm repetarea lor regulată la fiecare jumătate de an, maxim un an de zile, tocmai pentru că aceste mecanisme cumulative să fie din ce în ce mai accentuate. Pentru că pe măsură ce corpul nostru înaintează în vârstă, mecanismele de recuperare ale lui se deteriorează și atunci noi trebuie să-l ajutăm exact cu aceste mijloace naturale, cu plasma care provine de la noi, PRP-ul de la noi, ozonul care este oxigen, adică nu este nimic altceva. Și atunci, bineînțeles, igienizare corectă, prevenție și corporală și de toate. Deci, da. Și aici tot zona practică și pragmatică. Tu ești implantolog, first of all. Deci asta este specializarea ta number one. 1, 2, ești la curent cu tot ce înseamnă noi tehnologii. Cum putem acum? Deci dacă e să facem acum un implant, ce implant ai recomanda pentru o gură clasică, aș spune, 40 plus, care deja începe să aibă parodontoză, ce să mai, adică n-ai cum, încep și probleme probabil la menopauză, că n-ai cum. Deci, ce implant, 1, și 2, ce mentenanță ar fi bună pentru implant? Băgăm un PRP când, cum? Ne jucăm cu un ozon când, cum? Adică, cum ai face tu? La 40 plus. Păi, uite-te, o să-ți povestesc cum am făcut eu chiar, adică... Cel mai bun exemplu. Da, 100%. Vorbind în primul rând despre ce fel de implant sau ce implant aș recomanda. Recomand implantul pus de medicul care știe cel mai bine. True story. Pentru că implantul este practic un șurub din titaniu. Există și implanturi din zirconiu, nu le recomand, nu o să intru în subiect acum. Dar implantul este un șurub din titaniu. Titaniul este foarte prietenos cu corpul uman și implantul de orice formă, de orice design, practic făcut de oricare firmă, se poate comporta admirabil și se va comporta impecabil dacă este inserat cu o tehnică corectă. Deci dacă medicul care pune acele implanturi a făcut măsurătorile complete, dacă a evaluat corect starea pacientului, dacă a știut să creeze această relație corectă între el și pacient, implantul se va comporta impecabil. Dacă știe să închidă intervenția după aceea corect, implantul se va comporta impecabil. Dacă știe să construiască lucrarea după aceea corect pe implant, tot la fel, va evolua uluitor. Mentenanța lui trebuie făcută prin prezentare periodică și acum, din ce în ce mai mult, înainte vreme, lucrările pe implant se fixau prin cimentare. Acum, din ce în ce mai mult, dinții pe implant se fixează prin înșurubare și acesta este o oportunitate pentru ca și medicul curant să monitorizeze, să evalueze și să facă un refresh la fiecare jumătate de an pacientului. Deci pacientul nostru revine, lucrările sunt deșurubate, este igienizat totul de jur împrejur, se face un ozon sau un PRP sau împreună, întregul protocol, după care lucrarea este curățată, este reînșurubată și pacientul pleacă acasă. Este exact ca la service. Am înțeles. Și avem și cheie clicket. Deci it's a must să vii la fiecare 6 luni? Da, este. Eu chiar intenționez, deși înainte vreme eram împotriva acestei
conceptului de garanție în medicină. Ce fel de garanție poți să dai în medicină? Nu poți să dai niciun fel de garanție. Dar intenționez să introduc în fișele pacienților noștri aceasta, odată cu eliberarea lucrării, desigur, că ne asumăm întreaga responsabilitate a supraviețuirii lucrărilor pe care noi le facem și mentenanță, cu condiția ca el să vină pentru monitorizare la fiecare jumătate de an. Altfel nu. Altfel nu. Și atunci aveți overall și toate celelalte. Sigur că da, bineînțeles. Urmărești și parodontoza aceea surdă pe care n-ai cum altfel să o ții sub control. Da, interesant approach-ul, chiar interesant. Tu ai citit foarte mult pe anti-aging și nu numai. Practici foarte mult. Da. Hai să vedem acum la final, din tot ce ai citit tu, ce practici tu, pentru că tu ai spus o chestie foarte corectă acum ceva timp, nu crezi în efectele cumulate, ci în cele făcute zilnic. E ca și cum te speli pe dinți, nu poți să te speli pe dinți, degeaba te speli de 10 ori într-o zi dacă nu te-ai spălat o săptămână. Exact, da? Același lucru e și în anti-aging. Ce practici tu every day of your life pe partea de anti-aging? Să te menții tânără global. Și fizic, și psihic, și suflet. În afară de niște botox? E un subiect tabu, știu că nu se vorbește. Deci noi îl discutăm, deci noi avem chiar material pe acest subiect. Ce mă bucur! Avem multe subiecte care normal sunt tabu, nu sunt tabu. Eu sunt împotriva subiectelor tabu. Chiar vorbeam la una dintre emisiunile pe care le am la Nașu TV despre educație pentru prevenție și educație pentru mai multe lucruri și educație sexuală. Da, uite, noi avem următorul interviu, este pe așa ceva. Minunat! Tulburările psihice și sexuale care apar la andropauză, menopauză, premenopauză. Deci nu sunt subiecte tabu, sunt real life. Da, 100%. Deci botoxul e real life. Este normal. Trebuie să-ți spun că am început să fac botox acum un an de zile. Până înainte vreme eram total împotrivă. Eu sunt foarte autentică, eu sunt așa cum sunt, ziceam și cu foarte mare nonșalanță. Ridurile mele le-am câștigat prin muncă multă. Corect. Și sunt mândră de ele, sunt ale mele, sunt foarte mândră de ele. Până când, ieșind cu un cerc de prietene, care toate sunt mai mici decât mine, am constatat deodată că niciuna dintre ele n-are nici un rid. Și a fost momentul de click. Deci a fost realmente am simțit o presiune. Am simțit o presiune și atunci, stând de vorbă cu psihologa cu care mai discut din când în când, pentru că eu chiar practic ceea ce predic. Deci vorbeam despre terapie, eu ori de câte ori am un necaz în viață, mai reiau niște ședințe cu psihologul. Chiar dacă ai făcut psihologie. Chiar dacă am făcut psihologie. Faptul că am făcut o școală și am citit multe cărți despre acest lucru. Nu înseamnă că mă pot mă pot vindeca eu pe mine, adică îmi pot vindeca sufletul meu. Nu, mă pot vindeca eu pe mine, îndreptându-mi atenția înăuntru și o fac cu instrumentul potrivit. Deci stând de vorbă cu o psihologă, iar psihologa mea are peste 70 de ani și i-am zis: ce părere ai din Israel? Ce părere ai, Sari? Uite că m-aș cam gândi la un botoxuț. Și ea zice: să știi, orice te face să te simți în confort, zice, și eu fac, orice te face să te simți în confort și dacă vrei să te uiți în oglindă și să-ți placă și mai tare de tine, faci botox. De ce nu? Și așa că mi-am făcut pe aici așa și sunt foarte fericită. Deci botox odată, deci ăsta e retușul exterior. Exact, da, avem o doctoriță chirurg plastician extraordinară la noi la clinică și este... Și profiți, apropo de partea pragmatică, că este acolo și o faci. Da. Sportul de care mi-ai zis. Da, revenind acum la chestiile serioase, sport fac de 30 de ani. Sportul zilnic, o oră pe zi și alternez câteva sporturi, nu numai în not, dar fac yoga, Ashtanga yoga, care este o yoga foarte fizică, deci sunt niște posturi, este așa, e foarte, foarte fizică. Deci nu e doar chi, este și mișcare. Deci sunt niște posturi foarte dificile. Când am ajuns eu la yoga, eram o alergătoare extraordinară. Alergam 10-12 km pe zi, deci eram într-o formă fizică uluitoare. N-am putut intra în două posturi și am zis, deci exclus așa ceva, am luat ca un challenge, gata, mă duc la yoga. Și trebuie să-ți spun că yoga, ca și pilates, fluidizează foarte mult articulațiile și ăsta este un anti-aging, este un vrem să fim forever young,
Pentru că, aplicat, adică consistent de zi cu zi, pentru că, pe măsură ce înaintăm în vârstă, articulațiile noastre se înțepenesc din ce în ce mai mult. Categoric. Și atunci e nevoie de ceva care să le fluidizeze. Nu doar injecții cu PRP, exact. Nu. Eu sunt pentru ce putem obține mișcându-ne și făcând lucruri cu corpul nostru să o facem, să nu apelăm la alte mijloace. Și atunci, deci, alternez sportul la sală, iar și la sală fac lucruri, lucrez cu un kinetoterapeut, adică fac lucruri țintite pentru durerile de spate, pentru zona de cervical înțepenit, ocupațional, bineînțeles că corpul meu este impactat. Deci alternez sală cu kinetoterapeutul cu care lucrez, yoga și înnot. Aceste 3 sporturi le practic acum. Și dansul, că știu că dansezi, și dansul, da? Deci apropo de endorfină, de starea psihică, 100%. deci nu doar mișcare, și o stare generală psihică foarte bună. Da, 100%. Iată, acum, în weekendul trecut, am avut un festival pe stradă pe care sunt foarte fericită că am reușit. Și l-ai organizat? Noi l-am organizat, exact. Și a fost cu zona de, latura artistică pe care am văzut că o scoateți în evidență și apropo de starea camăzioară și simte-te bine la noi. Mi spuneai ceva și de alimentație, tu mi-aduc aminte că ești fan verde, nu doar cromatică, hăinuțe, ci și la alimentație, pentru că spuneai foarte corect că te hidratează. Ești fan carne cât mai puțină, din câte mi-aduc eu aminte. Pe lângă faptul că sunt acele clasice merișoare, morcovei, care ajută dantura și nu numai. Da. Beau foarte multă apă, Nicoleta, beau foarte, foarte multă apă, realmente. Acum simt lipsa apei, paharul e deja gol de mult. Stai liniștit. Eram deja în alertă. Iar acest lucru îl fac pentru că apa nu numai spală tot, deci și văd treaba asta la pacienți. Din momentul în care s-au așezat pe scaun, când deschid gura, eu observ persoanele care se hidratează puțin au saliva foarte viscoasă. Vezi asta cu ochii și îi întreb câtă apă beți pe zi. Deci, prin aportul crescut de apă, articulațiile noastre se fluidizează, saliva crește în cantitate și atunci spală dinții. Da, și nu mai există carie, nu mai este halena. Exact, multe altele. Deci de la banalul pahar de apă, cât de multe lucruri rezolvi. Deci te hidratezi, ai grijă ce mănânci, ai grijă de sport. N-aș zice neapărat că am grijă ce mănânc, pur și simplu îmi ascult corpul, mănânc o dată pe zi, acesta este adevărul. Doar o dată pe zi, da. Nu mănânc dimineața niciodată, pentru că am constatat că organismul meu metabolizează mâncarea cu un consum foarte mare de energie, deci obosesc repede după ce mănânc, mă simt obosită. Și atunci nu mănânc dimineață. Beau o cafeluță, mă duc la sport și apoi beau foarte, foarte multă apă până la ora 1-2. Iar în jurul acestei ore mănânc niște fructe și după aceea, după amiază, în jurul orei 5 îmi iau masa. Și masa mea întotdeauna constă într-o salată și încă ceva. O salată pe care eu însă mi-o pregătesc deseori, adică când reușesc să ajung acasă la acea oră, deci eu însă mi-o pregătesc. Dacă nu reușesc să ajung acasă la acea oră, amân masa pentru mai târziu, dar întotdeauna salată plus încă ceva. O mâncare gătită, poate să fie orice. Cel mai des, cum îți povesteam, fără carne, dar am avut niște ani în care n-am mâncat carne deloc, vreo 8 ani de zile nu am mâncat chiar deloc. Acum m-am reîntors. Dar mănânci, din câte știu, pește, fructe de mare, lactate și nu carnea efectivă. Adică aici ești fan de Sinclair, absolut. Cât mai puțină carne. Bun. Deci, anti-aging global, pornind de la cap, ajungând la starea psihică și tot ce înseamnă prevenție, stil de viață sănătos, avem sfaturi utile, practice și, bineînțeles, camăzioar la Lorelai Nasar. Mulțumim frumos! Eu mulțumesc din suflet, e o bucurie!